Salut, Amelo! Salut, tatică! Dar ce faci tu, tăticu? Amel pune sticker. Amel a făcut tot acolo. Asta au făcut? Dar ce e asta? Asta e rainbow. Da? Și cum se numește? Asta e fărăcică. Floricica? Da. Da? Asta Dar cu ce pin- faci, Amelo? Asta pintă la școală. Pentru la școală? Da. Ok. Hai, arată. Cum? Cum, Amelo, face? Cum? Așa? Sunt unul. De care? Ce culoare? Ce culoare e asta? Ei. Stop, go. Eu nu pot. Oh, nu. Asta ce e? Asta nu... E gunoi, da? E că nu dăm, asta se rupt. Da? Ok. Oh, trebuie... Oh, nu. Trebuie...